Salutare băieți, bine ați venit la primul episod de pe acest canal. Live-ul a fost, cred că bine, dar aici sunt cu prietenul meu Luca. Salutare! Și ne jucăm Fall Guys, după cum vedeți. Hai Luca, hai să dăm un match, vrem să facem și noi un win măcar. Sau unul dintre noi să facă, dar sperăm să facem un win. Sperăm. Am să descurcă mai bine, eu sunt cam... Tu ești cam praf pe Fall Guys, cum se zice. Nu știi jocurile, nu, Luca? Și cam mult. Dar la ora asta ne-am mâncat pe noi în fund să facem... Mamă, ce hap! Asta e ușor. Bă, dar la ora asta ne-am apucat pe noi să facem videoclipuri? Da. Ne-am apucat. În fine, oricum n-aveam ce să facem, deci ne plictiseam în pat. Adevărat. Scrollam TikTok-ul, nu știu ce facem. Ne uitam pe YouTube la Doia. Da, bine. Ok, level asta cred că... Eu zic că e greu, adică asta n-am mai avut, doar apare simpluță. Da, asta e super easy, dacă o faci, dacă te obișnuiești cu asta, ești bine, Lucas, ești bine, Are să venemos. Fugiți! Am artificii pe mine. Mă duc din prostie, mă duc din de la mă duc. Ei, am ajuns la primul de la. Run for your life! Cum se zice în România, dar cum? Luca, te rog să nu mori. Ai Și murit? se califică 42 de oameni. Eu mă calific. Zeu la jocul ăsta. Hui! Yes, n-am căzut cu bine. Eu n-am căzut nici puțin. Luca, tu unde ești? Pam! Mor! Cred! Haide, mă! Hai! Hai, Luca, mama, tu ești aici? Hai, Luca, hai, știu că poți. Hai, e ușor. Ei, gata. Te arunci pe burtă. Yes! Gata. Amândoi calificați. Easy și Tom Copci. Tampon în păr. Aio, what? Ok, mai avem puțin. Da, puțin. Siwi. Hai să vedem ce mapă ne dă. Da, bat tobele. Ai văzut aia cu fotbal? Da, aia mi-ai dorit să ne pice. Mai, eu bat, zici că bat tobele, pe bune. De fapt am zis Și... Chris. E coșmarul meu asta. Mamă! Dacă nu treci pe asta e slab, pe bune. Asta e mai super ușoară. Dacă nu treci tu, o trec eu. Cam lungă, dar simplu. La sfârșit m-am încurcat și-o mereu. La sfârșit, la roata aia te-a sărit prin ăla. Hai, Era greu. Hai, Peppa Pig! Peppa Pig! Ai! Run! Mamă, n-am murit. În viață. Iai! Pe scara durată. Vreau și să mor. Pe burtă. Stau pe burtă. Au.
Și aici doar 21 calificați. Am murit. N-am murit. E bine, sunt în viață. Am murit. Help! Help! S-au calificat 2, 3, 4. Aoleu. Te mărită. Cine? Eu, mă. Cea mai bună bună. Da! Nu! Hai, am reușit. M-am calificat. Hai, Luca! Sari! Nu! Vezi că pe click stânga te agăți. Bine! Hai, 20, 29. Și rând asta e calificată de amândoi. Mă, frate, cum a fost? Cea mai Mă, cream că pierd. și eu. De fapt, tu credeai că pierd. Eu pe la, nu știu cât, 10. Da, pe la 10 eram... Ne-am calificat. Eu eram top 15, eram bronz. Eu am fost la 25 calificat. Haide, frate, că eu nu mai stau mult. Iar dacă eu stau în pat acum, Hai să vedem. joc Fortnite, Fall Guys, sunt nici. Mamă! Mamă, Asta e cea mișto mai tip hardă. pentru America, Asta așa. Trebuie să dai doci la alea. Adică să te ferești de ele. Ah. Da, Eu am că o asta problemă se clatină. cu pusul, adică Asta nu se știu să mă... clatină. Asta e grea pentru tine, Luca. Asta se clatină. Da, știu, se și vede. Știi harta? Nu! Da, e grea. E puțin Deci grea. ne ferim sau? Da, ne ferim de ele, uite, și te lasă platforma asta. Eu să pot să spun că nu mă stai așa mult în mijloc. Era să cad. Păi e simplu, mă! Simplu rău! Știu. Aoleu! Mamă, vin planete, vin magneti, vin controlere. Eu nu mă joc de controlere, eu stele. Planete. Ah! Aoleu! Magneti. Am calificat. Te calificat. Da, bine! Ziceai că e grea, e grea Păi rău. da, dar a murit numai 11. Da, mult, 12 Și acum o să moară 8. Deci zic eu că aici se califică numai 10. Da? Da, aici se califică numai 10. 10 Mișto. Aoleu, ce mare. Mamă, cea mai ușoară hartă. Pă bune. Exact. Cea mai simplă. Dar că Doar să stai. Să ai eu nu sar, grijă la... eu merg în fața lor. Eu nu sar. Hai, eu nu vorbesc, să nu ziceți ceva în comentarii că vorbesc, că eu mă concentrez, că am murit de la asta de multe ori. Bă, tu ziceai că sunt 7. Și what? Am zis că sop. Fugi. Deci fugi în cealaltă parte, Luca. Atâta zic. Fugi. Run. Bă, ai murit deja. Credeam că muri. Îți plac artificiile mele? Deschid? Am artificii pe mine. Dați-mă concentrați! Fugiți! Ăștia stau pe spate. Ce să fac? În cealaltă parte. Mamă, cum a fost. Bine, Luca, supraviețuit, mă mir. A murit unul. A murit! Hai, Luca, câștigă. Ai câștigat, Bine! Eu am murit. Am calificat, ai murit? Da, am murit. Hai, ne vedem în urmă. Să fii cu mine, da? Da, sunt cu tine.
Cum e să dea like? Acum, da, corect. Am uitat, da. Dați like și Da, zi tu, Luca. Da, like și subscribe. Să ne facem și noi, măcar 100 de mii facem. Hai că facem, ești nebun? Măcar 1K, ești nebun? Asta e mișto, rău, îmi place. Mamă, asta e cea mai easy hartă. Da, nu e așa easy precum pare. Da, Am pare, văzut dar toate nu verele. e mișto, dar e grea. Asta zic eu. Hai, nu mai vedeți că trebuie să mă concentrez. Luca, zic să sar de pe o platformă. Deci aici la început eu zic să sar de pe o platformă pe alta. Adică, nu! Fugi. Nu! E grea. Să nu-i scăpi pe stânga, te prinzi. Pe click stânga, te prinzi. Aici gata, sunteți... What? Ce-a fost aia? Double click. Ai murit! Frate, joci! Tryhard! Sweat! Ulu! Te-ai dus! Luca, te-ai dus! Ești mort! Papa! Ești papa, Luca! Doi deja au murit! 3 deja au murit! Hai cu 4, să vedem care 4 mare! Nu m-am murit! Nu! What? Hai că prin caură, hai să dăm exit! Dă exit, că nu vreau să mă uit la cine câștigă. Hai că am ținut cu tine, n-ai câștigat. E păcat că am pierdut, da, aia e. Da, dar nu închidem videoclipul aici. Mai stă, frate. Mâine, dă bătuți. Noi continuăm mape. Mai băgăm. Nu ne lăsăm atât de slab. Acum dau și eu Ivanus și ne vedem. Vreau să știu câte Așa. minute am făcut video. Ok. Gata. L-am făcut de cât? De 12 minute am făcut videoclipul acesta. Hai de ready. Bă, dar eu până acum nici măcar nu știu să dansez. Pe ce dansez? Pe B? Pe ce? Q e altceva, nu trebuie Q. Dar dai ready și dau și eu. Și gata. Da, ready. Adică tu. Wow, interesant. Am dai ready. Păi dar n-am dat ready. Da, n-am dat. Nici tu n-ai dat ready. Dai ready. Mă ajută. Cădem. Dar de unde l-am și cu skin-ul ăsta? Păi ăla cu artificii a costat 200 de V-Bucks, să zicem. Mișto. Știi Cu palmier, cu dăstii. Hai să vedem ce mapă ne bagă prima. Mai trebuie 13 și... Mama, ai zis 374 zici, dar după bune, m-ai încurcat. Mă doare cap. Încă unul, exact. Show-ul stă. Am fost puțin prost cu matematica atunci, dar... Asta e partea a doua. S-a continuat ce prost. Aoleu, ăsta e coșmarul meu. Asta e coșmarul lui Luca, dar nu al meu. Ăsta era porcăria asta de mapă. Aia nu e bătut, să vedem dacă murim din prima dată, nu. Mie mi se pare drăguță la vedere. Da, dar la... Am murit de 13.000 de ori. Bă, pentru Luca harta asta e fabuloasă, pe bune. Pentru Luca harta asta, dacă mori odată, își dă pumnul în... Mamă, mapa asta nu termină în veci. Tu nu termini, eu termin. Că sunt bun la Fall Guys. Hai, lăsați-mă băieți să mă concentrez aici în Petru. Că să știi ăla că mă enervează nata de mult. Hai, hai. Dacă mori, ceva. Săriți copiii mei, Doamne Dumnezeu, eu am trecut de prima. Dar bă, e greu. Bă, am trecut de toate fără nicio... No, am murit. Am vorbit prea repede. Zic că dacă te duci pe mijlocul cel mai greu.
Dar nu te duci în mijloc, că în mijloc e cel mai greu. Nu te Bine! nu te Are încă una, vă rog. Dumnezeu! Nu! Am murit. Am murit. Tu-ai trecut? Nu! A, nici eu. Bă, se califică 10. What? Am zis că e ușoară harta, dar nu capul ăla. De ușoară. What? Eu nu pot să trec, frate. E greu. Acum îmi dau și eu de părerea că e greu. Expert, nu, expert, fuck. Hai. Run! Oh, nu! Ca la ultima, frate. Nu să ne calificăm niciodată. Nu! Am căzut la ultima. Joc stupid. Da-aia urăsc eu și Luca prost. Ce? S-au calificat doar 40 din 41. Dă-i. Asta e, știm. 2-3 meciuri maxim mai jucăm că... Suntem slabi la Hai. asta. Hai, dă-i aici. Am fost- Mărim cu mapele astea. Mapa asta, că e cea mai relevantă, frate. Dacă vouă vi se pare simplă, dați... Like. Exact. Că noi murim de fiecare dată, că suntem slabi. Voi sunteți buni, nu ca noi. Hai, dă-i, cred că dau și eu acum. Stai, bă. Ok. Outfit. Mă, cât de tare arată. Luca, îți place caracterul meu? Mamă, ce mișto. Tu ce level ai? Că eu am 2. Ura! Nu știu, nu am uitat. Văd după aia. Și voi care vă uitați și am de. Bă, dar eu am doar 10 abonați. Știi doar asta. Poate să mai fac. Poate. Sper să nu găsim iar mapa aia sau o mapă simplă și să dăm de tryhander. Eu nu Tryhander de aia care au cerb la sub braț. Yes! Cea mai... Iii, mapa cea mai simplă. Asta chiar mi se pare foarte simplă. Da, Pare știu. ușuric Eu așa. am bătut harta asta mergând doar pe sus de acolo, ca să te terminezi. E simplă asta. Cred că o fac. Bă, până- Sunt două date, nu două nivele? Nu, doar unul. A, nu era cu aia, da, Nu, vreau nu e prima cu aia, aia. nu e aia, Luca, nu e aia. Da. Hai, Bro, mai dar nu vorbesc vedem că- și noi nu Amogus. Nu vedem niciun Amogus. Uite, Amogus! Amogus! Băi, Amogus, bă! Ai văzut Amogus? Nu ai văzut Amogus? Mapa asta e strictă după mine, adică părerea mea. Asta chiar e mișto. Până eu zic sincer că fac. Dați și voi un like dacă vă place harta asta. Mai cer și like, pentru că n-avem bani de Bă, unul s-a blocat pe acolo. Wow! Am făcut un backflip. Am făcut un backflip. Tu te-ai calificat? Nu. M-am calificat. Ba, Luca. Uite Amogus. Bă, uite un Amogus. Unde? Uite-l și pe al doilea. Ok, te uiți la mine cum mă joc, ok? Uitați Amogusul ăsta. Sunt doi Amoguși. I-am văzut? Sper că da. Da, sper că nu. Okay. Ce hartă? Oh, ce ghinion ai, Luca. Era aia simplă. Eu papa asta, eu cred că o să dau și Play 1, adică pe aia cu One Star ăla de gold. Nu vreau să mai dau bronzul. Bronzurile sunt trash.
cu Fall Guys, să dăm un com acolo cu eu. Uita Muguși, bă, uita Muguși. Un anunț foarte fain, dacă nu știați, că unii știu bun, anunțul este că Fall Guys a dat pe TikTok, nu-i așa, Andu? Nu-i așa? Andu! Andu! Ok, m-am calificat să m-am dus până la baie. Sunt singură și nu. Bro, nu m-am calificat. Sper să mă calific. M-au zis? Da, eu te-au pe tine, dar eu m-am dus. Cine joacă Fall Guys să dea un com cu eu, că este mișto și un anunț foarte important să am dat Fall Guys free pe laptop. Nu, bă, s-a băgat pe Epic Games, s-a murit, frate, am Da, dar pe bine. am dus la baie. Și dacă mai vreți serii cu Fall Guys, noi doi, sau putem să jucăm și cu încă un prieten, să dați acolo, să apăsați în forță butonul de like și aia e. Da, dar nu putem videoclipul aici. Eu nu mă las până nu dau unui, pe bune. Hai, Luca, să dăm un mini. Păi am murit, mai știi? Păi da, mă, să dăm un mini, nu vrei? Vrei? A, să dăm un clip, da? Bă, mi-a pus asta. Mi-a pus caschetă. Îți place cascheta mea? Șmecher? Da, secundă. Stați o secundă. Wow, 27 e super tare. 31 e super cute. Ați apreciat? Uite, am Am ieșit și eu? Am avut. Mamă, ce cască mișto ți-ai luat. Știu, am dat 3 lei pe ea. Îți place? Dar cum îți iei de ăștia? Păi da din Better, că îți dă gratis. Nu ți iei de pe shop? Nu, eu mi-am luat doar ăsta. Doar artificiul. Haide mă, de ready. Dar unde e mă tu? La ce level? 23. Tu? Cât? 23. Mamă, eu am... Stai puțin. Cel mai, că level ai, frate meu. Eu am level 1. Pe bune? Nu exagerez, am level aproape 4. Aproape. Hai, La bani. dați, redu. Păi, eu nu mă joc ca obsedatul, dar... Da. Au. Ok, asta e al doilea episod. Nice. Episod. Primul episod ăla a fost primul live. Ăla de... Bă, cât e ceasul? Nu. Nu. Trebuie să nu ok, o să mă joc puțin de Brawl Stars, pentru că vreau să văd dacă mi-a dat ceva. Știi tu, Luca, la ce mă refer? Gata. 28 de minute. Iar frate, coșmarul meu? Da, te-ai dus pe pile. Ești mort. Eu urăsc care are băștenia care să rotesc puțin. Da, aia urăsc. Eu de-aia nu pot să trec în vești, frate meu. Asta e partea ta. Deci, buștenii ăștia... Haide, trebuie să trec o trec. Oricăi asta. Bă, mapa e ok, dar nu-mi plac buștenii. Trebuie să schimbe buștenii. Exact, aia. Vedeți-vă încolo de bășteni. Proști.
știm proști. În fine, haide bă, că mă plictis. O, ce șmecher arată cascheta mea de 2 lei. Da, uiți, am adus uiți, chestii, drepte, știi, ok, mă duc direct pe stânga, nu pasă. Stânga cea mai ușoară. Wow, Adevărat, dar nu are. Ui! Trebuie acolo la un zi. Nu, bro, ce, Doamne, ferește! Nu, frate-miu. Aoleu. Vezi că stânga cea mai ușoară, dar la cea de aici, la ultima, vezi că e dreapta e mai ușoară. Te-ai calificat? Nu! Nu, bro, dar stânga e ușoară la prima. Oh, mă prins! Claci! Claci infernal, bă! Claci! Nu, bro, dracu, s-a fi burtă. Eu săream ca slab, pe acolo. Urăsc! Râs, frate. Nu calificat. Calificat. De calificat? Nu mai știu. Gata, am trecut! Yes! Noroc! Este yes! Ai trecut? Da, în sfârșit. Și ating pe mine. Hai, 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 Luca, hai! Luca! Ai căzut și am căzut! Ai căzut și am căzut! Hai! Hai! Am căzut! Luca, te rog, califică-te! Te rog! Califică-te pentru mine! Și pentru canalul meu! De YouTube! Mă calific! Yeah! Te calificat, Luca! Pa! Lasă-te pe bune! Poate și poate. Stai, nu se știe. Pa, pa, Luca! Nu știu unde eram. Da, uitați pe mine că știi pentru tine, nu pasă, ok? Yes? Nu ieși, stai pe mine până mor. A, e ușoară harta asta, doar că e... Luca, tu știi harta asta, nu? Nu știu. A, te ești la mine, cum mă joc. E ușoară și puțin greuță. Într-un fel de greuță. What? 15 puncte? Păi le fac ușor, e bun. Yes! What? Am trecut! A, 2 puncte, ok. Hai, încă 10. Mama, asta e intensă, că mai sunt 3 de ea. 3 care... Haide, mă, 3 de asta, bucăria asta. Ui, nu, n-am trecut. Hai, 3 de. Hai, îl simt ei. M-am calificat. Pentru prima dată m-am calificat și la prostia asta. Bro! Oh, mă tot în spate. Bă, în următorul episod mă veți vedea într-un alt husky. Pentru că poza mea de profil nu se potrivește cu husky pe care l-am eu. Deci, papa, husky-ul ăsta și
O să ziceți în următorul video. Ai trecut? Da, am trecut. Și ziceți bun venit noului vostru prieten care se va potrivi cu poza mea de profil. Pentru că până și Luca mi-a zis că trebuie să-mi schimb poza de profil. Nu, Luca? Da. Recunoaște. V-am zis, recunoaște. Ua! Ok. De-abia știu să-mi iau reward-ul pe Ok, știu care. Nu te spar. Vezi. Nu! Vreau să fac o schemă, dar nu e. Nu! Am căzut! Nu cred! Nu! Cine trece? Bro, vreau să trec. Nu! Nu cred, bro, nu cred, nu trec. Asta e greu. Nu! Am murit. Da, nu trec. Gata, s-a dus, pa. Slab! Dacă era normalul, eu câștigam. Hai, bă, hai să mai jucăm. Ăsta e ultimul meci și apoi închidem videoclip, ok? Poftim? Ăsta e ultimul meci și închidem după aceea videoul. Da. Și mai avem mai jucăm o rundă de parcă și încheiem acest episod. Da, care a fost un succes aparent. Da. N-am făcut nici măcar un hard look de ele. Vezi că putem, fii atent, dacă vrei putem să ne jucăm, două și, fii atent, ne jucăm asta. Cât e mă ceasul? Vreau să-mi iau reward-ul. 19 minute mi-au și ăla. Bă, eu nu mai stau 20 de minute să aștept până ăsta, deci terminăm meciul ăsta și apoi, da, închidem videoul. M-am bazat cum ți se pare? Tip? What? Nu știu harta. Am bazat cum ți se pare, Andu? Bă, știu harta. Credeam că nu știu, dar Nu cunosc, dar mi se pare brută la prima idee. Mamă, bă, la sfârșit e grea rău de Am să duci noi mâine și pentru ultimul rând. Hai să vedem. Vezi că ne-am băgat pe două, semne două. Am dat pe două, vezi că suntem noi doi. Mama, e greu! Nu! Nu m-am ridicat! M-am calificat. 58 de puncte.
Am dat pe două. Am dat pe două. Știi ce înseamnă dacă dau pe două? Ce se întâmplă? Amândoi ne-am calificat. Dacă câștigi tu, Ce? dacă câștigi tu, mi se pune și mie? Da. Am mișto. Dar trebuie să avem multe puncte. Dacă n-ai puncte... What? Ai, ușoară harta. Și stau, mă, mai și ciudate. Party start. What? Cât de tare arată. Nu că ești pe cealaltă parte acolo. Ah! Ăstea care sunt ciudate. Induc în eroare. E greu. M-am trecut. M-am trecut. Nu m-am calificat, dar... Da. Greu părerea mea. Ce? Nu, am căzut. Luca, unde ești? Yes, am trecut de roțile alea. Ai trecut? Nu! Ok. Am cărit. Nu, am căzut printre. Am căzut printre. Nu trebuie să creăm atât de aici? Sare! Te văd! Știu. Haide, mă, hai, deschide-te. Nu, nu m-am prins, nu m-am prins, nu cred. Luca, te rog, du-te. Murim, gata. Nu ne Mă, calificăm. deschide-te, poartă albastru. Nu. Luca, murim. Luca, ne-am dus. Ai trecut? Da. Bine. Ai trecut de nivel. Nu, adică nu mai e nivel. Da, nu, că mai au rămas, exact. Eu. Yes, am trecut. Hai, Luca. Suntem... Mamă, bă! Asta e un peruș din mijloc, că te sare. Vezi? Sari? E o perioadă. Cam tare, da. Nu, am căzut. Am căzut. Luca, califică-te, te rog. Califică-te. Dar ce? Nu era lângă. Gata, suntem papa. Aoleu, uite tu, cât de probe eram. Ah, Gigi, Gigi. Hai să dăm lift. Mai dăm un meci și gata? Da, bine. Uite. Eu zic tot pe două. Bine. Bă, dar nu mai vreau să mai îmi dea harta, e prea rău. Da, exact. Trebuie să te obișnuiești mai întâi. Trebuie să treci prin toate hărțile, să te obișnuiești, știi? Că cine naiba, deci te duci prin una, sar prin alta și după aceea nu mai înțelegi nimic, te doare capul. Știi ce zic? Da. Sper să nu se fie auzit ca data trecută pe live. Mamă, cât Mamă. de arată! Ai o știi? Oh, mamă, ce tare! Ce tare! O știi? Nu știu, deci fii atent. Din tunurile alea trebuie să sărim fix pe aia de agățat. Și te duci și sari.
dar nu Ok. știu. What the... Mă, ce mișto arată! Tăbăgan, așa. Bă, dar ce naiba s-a întâmplat? Părerea mea e lungă cu așa. What? Trebuie să mergi... Bă, mă bag în care tu ne băgăm? E mișto, bă! Mă bag direct aici. Bă, ce șmecher! Ce asta, bă? Merge pe la verde. Mă băgam în ăla verde. M-am dus bine în ăla verde. E simplu rău, mapa, e extractiv, Da, e extractiv. simplu, frate. Iară sunt prostiile de conuri. Nu, frate. Bro, ne trage cu baloane de apă, ce tare! Yes, Trage noi cu baloane cu apă! Prea fain cu băganul, ziceți voi. Oh, ce șmecher! Bă, sari! Nu m-am prins, nu cred. Băi, i-am trecut. Păi trebuie să o luăm pe aici. Gata, frate, ne-am calificat, nu mai știu să vorbesc. Verde. Da, mișto. Gata! Câte puncte ai? Eu am 21, tu? 21, 19. Ai calificat tu? Nu. Suntem pa. Suntem pa. Te-ai calificat? Da, m-am calificat. Bravo. Dar suntem Este tot. altă simplă și distractivă, mă pare așa? Vrei să mai dăm un meci? Nu, până se termină. Gen, Păi da, nu, că am pierdut. Hai să mai jucăm un meci și apoi închidem video. dacă mai vezi, bine, uite. Dacă dați forță pe butonul ăla de like, mai facem un videoclip. Mâine, un live cu Fortnite. Cred că tot cu Andrei, așa? Bă, deci facem un live și facem și un episod. Mai forță de 2 ore jumate, dacă e. Da. Nu, 2 ore jumate, 2 ore 40, 2 ore 40 ca să fie echilibrat, Cu știi? Fortnite. Dacă vă place, dați un subscribe. O oră 20 ne jucăm Fortnite și o oră 20 ne jucăm Fall Guys. Pentru că da, de ce nu? Dați acolo să vă abonați. Dacă nu dați like, sunteți de aia, populeți urâți. Sunteți husky urâți. Populeței de aia urâți. Husky, bă, Mamă, mi-e mapa asta. mamă, cât de șmecher e harta asta. O Da, e știu. simplă și mișto. Bă, nu e simplă, asta e grea, bă, Luca, asta e grea. Luca, e grea. Deci, Andu, mâine le promite la băieți și la fete, la oameni, că facem mâine un live cu Fortnite, forță, da? O oră jumate jucăm, Le promitem. bă, nu te duce. Deci o oră 20 ne jucăm Fall Guys, o oră 20 ne jucăm Fortnite. Este am trecut și de porcăria aia. Acum, trebuie să ascultăm după aia. Eu tu unde ești? Tot pe dos, nu? Reis? Nu, du-te! În sfârșit! Bravo! Eu cred că am trecut. Cred. Yes! Băi, du-te. Stai, nu sări. Acum suntem pe zonă, nu așa? Cred, nu știu, am trecut tot pe două, tot pe două a rămas. M-am calificat. Tu la care ești?
moralul e atât de... Aproape am trecut. E atât de șmecher încât ascultă manele ca să fie trasate. Hai, Te-ai calificat? Da, m-am calificat. Și acum am calificat. 20 patent și... Ești cum am asta? Simplă. Da, e simplă, da. Simplă și mișto. Ăsta așa echilibrat, știi? Echilibrate, neechilibrate, că... Eu, Park 8910 îl cheamă pe ăsta pe care mă uit eu. Băi, nu, dacă ajunge eu, barul ăsta pe care mă uitam eu. Tu ești ăla de sus, de acolo, de pe mijloc? Nu, eu sunt jos. Eu jos în dreapta. Dar în colț? Nu chiar în colț de tot. Sunt Da, acolo. Cum? Mă, frate, mă dau cu capul de pe risc, pe bune. Iar păcărea asta e mă. Da. A venit pisul, bă, a venit pisul. Și dacă vă întrebați, da, am mâți. Am mâți. Pisul! Hai să vedem. Hai, bă, dar acum am trecut easy. Ușor? Ce am păcărea asta? I-am trecut super repede. Uite, prima e simplă de trecut. Primul ăștia e Bă, i-am simplu. trecut deja la... Eu cred că mă calific. Ești la aia cu buștenii. La două, vine rapid, pentru că total. Ești la aia cu bușteanul care se mișcă stânga-dreapta. Pare m-am partea în două. Uite, primul e easy de trecut, foarte easy. Eu știu ce păcărie e de joc. Ablău, Bă, dar fetele Claci infernal, frate, claci infernal. Ce-a fost, da? Să lasă gambus. Eu m-am calificat. Mai era Ce? Era la ultima, frate. Hai, Luca, hai, știu că poți. Hai, Luca, hai. Te-ai calificat? Da, m-am calificat. Eu Stai spătit pe mine. Stai spătit pe mine, Luca, ok? Luca, stai spătit pe mine, ok? Luca? Ăsta a murit. Alo, Luca! Da. Mai ești? Mai ești, ok, bine. Haide, bă, că mă plictisesc eu mort aici. Haide, bă, mai vorbești tu ceva, stai acolo ca Pipidania. Cuvinte noi cu Andu. Cu Andu, cu Nandu. E ca cu Hasi în fost. Și robot, controlere. Cine le folosește în 2022? Eu! A calificat, dăm pot. Câți mă? Hai, măcar tu să dai în win. Bă, eu. 17. Acum o să moară... Acum o să moară
ce mapă. Mamă, frate, păi pe asta supraviețuiesc. Asta e simplu rău. Știu. In the middle of the night, in the middle of the night, is my yard here and I feel one. Ok, hai să ne concentrăm la joc. Run! Era să cad. Bă, bune, atât de bun sunt. Technoblade, never die. Run! Am murit 1. Slab. Am murit 2. Slab. Am murit 3. Slab. What? Am murit 4. Am murit 4, am zis. Oh, what? Haide, mă! Hai Să cu câștigi! win. Hai, că acum trebuie să moară 10, nu? Deci, am zis că nu mă las până nu dau win? Am zis. Hai să vedem dacă dau win. Doamne, miluiește! Pe mine mă Ma! Hai, doamne, aoleu, e clar că mi pierzi aici, nu-i așa? Dar e clar. Nu știu, mă, asta îmi stă peste tot, oricând. Face orice oră. Peste Final e round. grea rău. Final round. Be the last fight standing alive. Ok, eu știu ce fac. De fapt, nu știu ce fac. Încearcă să stai doar pe o platformă de asta, ia încearcă. A, se sparge. Încerc asta. Nu cred. Nu. Haide, bine! Până nu tu dai, termină, bine! Nu, ești mai bun decât mine la rândul asta. Nu ți-am crezut, vreau fără de tine, ești nebun? Bă, hai, concentrezi acolo, bravo! Hai, că mai bună. Dar să te concentrezi. Mă, bă, ce mai bun, bă! N-nimic, n-nimic! Hai să vrem! Nu! Vreau de la aia. Bravo! Nu! Nu! N-am putut să dau win. N-am putut. N-are. Hai să vedem cine câștigă. Hai să ieșim și să facem terminarea. Bine. Trebuie să-mi văd quest-urile aici. Cam atât a fost. Bă, Și stai, că eu zic asta. Și apoi tu zici pa cu mine în același timp, ai înțeles? Ok, zic eu sunt. Cam atât a fost cu acest episod, ne vedem data viitoare. Pa! Vă promitem Vă promitem ce, Luca? Hai zi. Continuă. că mâine vom face un episod, un live cu Fortnite. Dacă vă place seriile astea cu Fortnite și Fortnite, apăsați butonul de like, abonați-vă. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Bă, a ieșit. Ok, pa, pa.